CSU Atlas SIB a învins miercuri seara cu 88-72 pe BC Perla Harghitei Miercuri Aciuc și conduce cu 2-0 la scorul general. A fost a doua partidă jucată de către sibieni în cadrul play-out-ului. Antrenorul sibienilor a spus după meci că echipa este foarte greu de motivat și că trebuie să continue să strângă puncte și în următoarele întâlniri. This is what I was talking before. Despre asta vorbeam cu ceva timp în urmă. Când nu reușești să prinzi play-off-ul, este foarte greu să motivezi echipa să joace play-out-ul. Am văzut aceiași 2-3 jucători români buni. Cred că mai mult pentru ei ar trebui să rămânem sus. CSU se teme însă de unele accidentări care ar putea crea mari probleme la echipă. It's long season. Este un sezon lung și jucătorii sunt puțin dezamăgiți. Eu spun că este doar o chestiune de motivare și de a nu avea accidentări. Sper să nu avem parte de accidentări grave și să putem merge mai departe. Sâmbătă 13 aprilie, Sibiul va întâlni de această dată în deplasare Miercuri Aciuc în cel de-al treilea joc al play-out-ului.